În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Noi astăzi avem nevoie tot mai multă de Hristos și avem nevoie să ajungem să ne împărtășim tot mai des cu Hristos. Pentru că vechii părinți ne-au anunțat că în vremurile de pe urmă Sfânta Liturghie va mai ține lumea. De asta trebuie și noi să fim conștienți că fără de Hristos nu putem face nimic. Pe multă lume o ispitește vrăjmașul cu ideea că nu este vrenică să ajungă să se împărtășească cu Hristos. După ce ai făcut o pocăință sinceră pentru păcate, după ce ai primit dezlegare de la părintele la care te-ai spovedit, să te împărtășești, mergi și te împărtășește fără grijă, pentru că Hristos sprijinește pe omul care vine și se împărtășește cu o inimă înfrântă și smerită. Dacă nu ne vom împărtăși, nu ne vom putea duce crucea. Fiecare avem o cruce, fiecare trebuie să știm să ne o ducem alături de Hristos. Dacă e să ne gândim, nimeni nu ar fi vrednic să se poată împărtăși cu Hristos. Toți avem o cruce, toți avem păcatele noastre care trebuie să le ducem cu Hristos. Dar ne împărtășim cu Hristos ca să primim putere, să ne putem implica mai mult în rugăciune, să ne putem înfrâna mai mult, să ne putem duce crucea și să putem să ne mântuim sufletul. Și să putem ajunge mai târziu prin Hristos și cu ajutorul Lui să ne curățim și să fim vrednici cu adevărat de El. Nimeni nu poate fi vrednic de la început să-L primească pe Hristos. Cu adevărat. Dar ne împărtășim cu Hristos ca să putem ajunge să fim vrednici de Hristos. De asta trebuie să știm căci Sfânta Liturghie și Sfânta Împărtășanie mai ține lumea. Să fim conștienți de treaba asta, căci fără de Hristos, fără de rugăciune și fără de Sfânta Împărtășanie și o viață duhovnicească, noi nu putem ajunge să ne mântuim sufletul. Tot ce putem face bine, putem face din Hristos și dintr-o viață duhovnicească cu Hristos. De asta trebuie întâi să ne implicăm într-o viață duhovnicească cu Hristos și prin Hristos vor veni și faptele bune. Dacă vrem să putem rezista încercărilor, luptelor pe care le avem fiecare, trebuie să ne implicăm mai mult în rugăciune și să ne împărtășim cu Hristos cât mai des. Din El vom primi putere, fiecare în funcție de crucea pe care o are și fiecare în funcție de pocăința care o face sincer în fața lui Hristos. Dar după ce ne-am spovedit, sincer în fața lui Hristos, și avem dezlegare să mergem să ne părtășim cât mai des cu El. Pentru că fără El nu putem face nimic. Și acum nu este obligatoriu să fii spovedit tot timpul când te duci să te împărtășești. Dacă te-ai spovedit o dată în săptămână și ai primit dezlegare, te duci să te împărtășești odată și dacă toată săptămâna aceea mergi în continuare la biserică, la slujbe zilnic, nu e obligatoriu să fii spovedit de fiecare dată. Te-ai spovedit odată și dacă n-ai păcate grele care să te oprească de la Sfânta Împărtășanie, mergi și te împărtășești mai des într-o săptămână. Pentru că numai așa vom putea primi putere din Hristos să ducem lupta noastră care o avem fiecare împotriva duhurilor care se luptă cu noi să ne doboare. În Biblie ni se spune clar,
Lupta noastră nu e împotriva trupului și a sufletului, ci împotriva duhurilor și a puterilor întunericului acestui veac. Lupta se dă la nivel mental. De la creier pleacă totul, toate gândurile, toată starea noastră interioară pleacă de la creier. De acolo se duce lupta, de acolo rămânem fără viață în noi, dacă nu avem rugăciune și nu-L avem pe Hristos alături de noi. De asta să știm să ne implicăm într-o viață duhovnicească ca să primim viață în noi și cu ajutorul lui Hristos să putem birui în vecii vecilor. Amin.